Bună dimineața, puii mei! Astăzi facem daily vlog, frate. Am strâns foarte multe view-uri și like-uri la clipul ăla cu micii. Și vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru susținerea asta bombă. Ei nu știu câte ceasul, cred că e 9 dimineața. Astăzi mergem la tuns și vedem după ce mai facem. Hai, da, vă pup! Bă, tată, acum trebuie să mergem și noi să luăm pe Antonio, pe tovarășul Antonio, tată. Vedem ce facem cu el, mi-e o foame de mor. Trebuie să mergem să vă demonstrăm că poți să trăiești și cu 10 roni, frate, pe zi. Cam ăsta o să fie titlul vlogului de azi. Mergem, îl luăm pe Antonio și vedem după ce facem, mă, fraților, mă. Înainte de a începe vlogul ăsta, vreau să nu uitați să apăsați și voi butonul ăla de like, cum ați apăsat data trecută, mă, frate, că ne-ați rupt, mă, ești nebun, eu nu mă așteptam, bă, frate, să facem 30 și ceva de like-uri și s-au făcut vreo 300 de view-uri într-o zi. În nicio zi, că încă nu e o zi, că deja filmăm daily vlogul pentru următoarea zi cum ar veni. Bă, frate, noi ne-am apucat serios, mă, frate, de treabă. Mamă, ce urât e, bă, să ai manuală și să filmezi cu o mână. Noroc că am ăsta, suportul ăsta mai tare, ca așa. Haideți să vedem ce reușim să facem, să pot să conduc și eu liniștit. Merge, zici că e strada lui. Altceva. Acum am ieșit de la pușcărie, fraților. Este foarte frumos la pușcărie, să știți. Este minunat. Ce să vă mai zicem? Asta ar Hai să mergem să ne luăm o să mâncăm, că ne fac. introducție. O introducere, cum ar veni. Dar nu glumi și eu ce. Îți stă bine, mă, serios? Da? Îți stă bine? Cu ochelarii ăștia, altceva. Da, și pizza pe vie triumf. Bă, nu. Las că mănânci cum ar veni separat. E Îți bună. stă bine. E bună? Cea mai bună pizza. Ne-am luat să mâncăm, fraților, un hot dog și o pizza. Și ca și desert avem niște covrici cu ciocolată. Nutella, mă. Suntem aici în față la cea mai șmecheră frizerie din Severin, Buri Studio. De video chat. Bă, Glumesc. veniți să vă tundeți. Programări pe ce, mă? Pe ce ne facem programări? Pe aplicația, atât pe App Store cât și pe magazin Play, ai liber. Ai liber, dar chiar bravo, bă! Ai liber și vă programați acolo la Buri Studio, cel mai bun frizer. Tristez asta. Bă, dacă nu, ne-ar trebui să ne facem din ăsta culinar cu aia. Ce părere ai de? O guriță mică. Nu, mă, culinar, să facem, să testăm mai multe chestii, să testăm. Uite, vreau să testăm acum când mergem, vreau să ne iau energizant ăla de a apărut acum, știi? Ăla cu Barcelona să luăm. Ăla de la Prime e Ăla e- 30 de lei, Și mâncat ce are? Nu, să ne luăm ăla de la Monster de a apărut cu Lewis Hamilton, fără zahăr. Eu nu Ăla vreau e tare. cu Hamilton, eu vreau cu Leclerc. Oh, cu Eclair! Păi ia Gata, zi. fraților, ne venim după drum să ne vedem. Ia, hai să facem un before and after. Hai, da. Fii atent, ăsta și eu acum. Tuns, neîngrijit, neopărit. Și ia tu. Altceva. Deci ne stipirez. Ca aia de fac cu camera și la nuntă de spun ăla. Aia așa. Da, da. Facem cinematic după tuns cum ar veni. Mai are jumătate de blat. E înăuntru tot blatul. Blat deja o să se facă la Craiova cu CPR. Bă, nu că bate Craiova, mă. Oh,
Allah Akbar 6 cifre con bancar 2 cifre după 0 înseamnă gramul pe cântar Fraier ca bă Doamne, ești și tu al tău îmbătuns. Faci așa capul jos, zici că ui. A ieșit beleaua din militar de la Tunisia, să-l vedem. Bă, care nu mă mai satur să mai fac poze, ești nebun la cap. Ce vorbești, mă? Te mai opri ăștia pe stradă să facă poze cu tine? Ești nebun la cap, toate fetele săreau pe mine, nu știam să mă mai țin la ele. Bravo, E coai. incredibil așa ceva, jur. Din ce an e Casa Nostra? Din 90, mă! Băi, fraților, alt om sunt uns, băi. Ați nebunit, mă luați la mișto, băi, frate! Rezervorul, cum zicea Dani Mocanu, rezervorul full, buzunarul full și nu știu cum mai era. Rezervorul full, 30 de luni. Revenim, trebuie să mergem să băgăm un bilet, frate, că asta joacă Craiova. DJ Flash și vă trimite la caserie astăzi. Doi soliți mergem pe Craiova și pe Newcastle, că bate, înscrie 1,5 goluri și înscrie Isaac. Țineți minte aceste ponturi pentru că o să vă aducă banii ăia mult stat. Banii ăia mult stat. Și hai să mergem la caserie să băgăm biletul, frate. Și a fost bărbat asta? Ce-i dă ăla la Gucci, zice mă? Ce faci, mă, frate? Salut! Salut, ce să fac, mă, frate? Sunt supărat, nu prind niciun pește venit de azi dimineață, nu prind să-i absolut nimic. Nu știu ce cu mine, sunt într-o stare foarte proastă. Ești nebun la cap, pe vremea asta vii la pescuit. Pe vremea asta, păi nu vezi că ieși și soarele, ce dracu să fac asta? Lasă-mă că e și acum, hai că poate te încurc eu, te las, să se tragă la fund. Să mă tragă la fund? Ăștia-s Visei și glume. eu. Ce? Fii atent! Fii atent că prinsei ceva fraiere. Bă, ești nebun? Fii atent, boss. Husele Mobilfox. Cele mai rezistente huse de pe piață. Dacă cumperi două huse cu 50% reducere, îți mai dă două gratis. Bă, Ce tu crezi? prins huse, mă? Bă, frate, nu vezi ce huse, ești nebun. nebun? Cele mai rezistente huse nu se sparg de la 4 metri, mă, frate. Mobil Fox. Mobilfox. Da, mă, așa e. Da, și dacă vrei îți dau și cod de reducere. Mario Cristian 18. Și te Codul ajută tău foarte ăsta? mult. Da, frate, și ții husele astea și îți vin într-o săptămână maxim. La alte coduri nici nu vin husele. Dacă Bravo, zic, frate, huse Mobil Fox cu codul Mario Cristian 18. da. Și sunt cele mai tari huse de pe piață. Ascultă-mă ce spun. Așa o fi, mă. Te pup, hai, ne auzim. Sper să fie bine. I've been trying to keep it to myself. Cause every time you move, yeah, it makes me melt. If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift. Am ajuns, fraților, la El Marex și hai să vedem dacă mai e Lewis Hamilton ăla cu 0 zahăr, că vreau să ne gustăm, să-l gustăm. Suntem aici cu iubita mea. Salută și tu, frate. Salută, frate. Mulțumesc. Fă-i cu mâna. Fă-i cu mâna, așa, stai. Așa. Băi, fraților, ne-am luat aici Monster Energy. Uite și tu ce doză tare. Aprindem și becul. Ai aprins becul. Mi s-a prins și becul de la motorină, toate becurile mi s-a prins să mă fut în ele. Și hai să vedem, ne oprim undeva frumos cu peisaj, să vedem și noi cum e Monsterul ăsta. Am ajuns să gustăm această băutură. Ia vino mai aproape să facem de la, cum se cheamă? ASMR. Hai să mergi, bro. Ia. Ia, mă. Mamă, e de tutti frutti, ești nebun? Mamă, e bun rău. Da? Serios că e bun.
Mamă, exact ăsta, știi Fruity Fresh-ul ăla de Tutti Frutti? Ăla de era odată. Serios, îl știi? Ăla e, exact ăla e. Deci, ținând cont că este zero zahăr, mie mi se pare că e foarte dulce, bă, dar e gustos. Deci, bă, e exact, vă pun aici poză pe ecran cu Fruity Fresh-ul ăla de Tutti Frutti, bă, e exact gustul ăla, deci e genial, mă jur, e genial. Să beți și voi să încercați monsterul ăsta de al lui Lewis Hamilton. Bă, ce de cu ai pe geacă? Bă, e fără mișto. Ești galben. Am mă, și faci mișto? Ai geaca galbenă. Oi, de pula. Ce ăsta pișat? Nu-i problemă, bă, e tare, chiar e tare rău. Am văzut și eu pe TikTok, gen, acum mâncăm și noi trenduri de-alea, Mâncăm trenduri. Cum se zice, mă? Încercăm trenduri de pe TikTok. Asta am încercat azi și o să-i dau o notă așa, un 10. Tu ce notă îi dai ea? 20. Tu 10. E foarte bun, da. E foarte bun, da. Fraților, suntem aici și noi la o plimbare de seară în portul Drobeta, Turnul Severin și vreau să închei vlogul ăsta frumos așa, să vă zic să dați și voi un like, un subscribe și un comentariu, cum ați dat la vlogul trecut, că avem 20 ceva de comentarii. Hai da, vă pup și vă iubesc. Bă, n-ai dat like? Mă arunc! Am bani la mine, am fișicuri de high 300 de cai